Salutare tuturor și bine la primul meu video de GTA. Și o să jucăm chestia asta. Aruncă-te! Totul iar cu ea. Parașuta mea e șmecheră. De ce să ajung? Parașutez. Ui, wow, ce șmecherie! Wow, wow, wow! Hai să mergem la arma aia! Nu mă prăbușez, nu! Ok. Mă duc jos! Mă duc jos! Gata? Și sunt ok! Haide! Pot să fur mașini? Asta e întrebarea. Domnul! Ok. Ia să mergem să omorâm pe cineva. Deci mai e acolo. Am un AK-47. Fucking AK-47. Sniper acolo. Stai să vezi ce sniperesc pe ăștia. Dacă iau sniperul. Sar peste asta, sar peste asta. Și sar și peste asta. Și unde e sniperul? Sniperul! Unde e sniperul? Sniperul! Unde e? Cum ar? Oh, acum înțeleg. Sari. De ce? Oh my god. Sunt multe arme. O să-mi dau parașuta jos, apare. Ok. Nu știu pe unde mă urc la sniperul ăla. Nu văd ce să fac aia. Habar n-am pe unde mă urc. Habar fucking n-am. Cred că știu. Pe unde da. Sorry! Au. Poate pot să intru. Sau poate nu știu. Habar n-am ce aș putea să fac. Cred că fac parcur așa. Dar ce naiba. Nu vreau ce să fac dacă nu ce să fac parcur. Vreau să iau sniperul. Naiba ce să fac. Am fost 20 de ori pe aici. Ce naiba, stau toată runda după sniperul ăsta. Se deschide ușa, mă? Nu cred că se va deschide în anii azi. Frate, renunț! E fucking nunț! Duc în apă! Și deja s-a și terminat! Bum, am câștigat! Yay! Și era doar o rundă, frate! Frate, era doar o rundă! Era fucking doar o rundă! Și tot tipa asta a câștigat! Stai! Că am mai jucat unul înainte. Da, nu l-am filmat. Ok, hai să vedem. Acum ce o să mai jucăm? Chestia asta. Am votat aia. Au votat și ceilalți aia. Cei voturi, aia jucăm. Ok. De ce era un R acolo? Nu înțeleg. Ok, o pasăre. Era o pasăre. Alta care s-a dus în nori, să duc multe păsări în nori.
Țică ciudat. 2 rounds. Mai 3 stau. Ok. Hai că nu ai. Începem. Vreau să începem. Ok, să stau așa. De fapt așa. Feeling good, are you? Well, some of these songs will make you remember, and some will make you forget, and some will make you end up in the back seat with a stranger. De fapt, așa. Ok, îmi încălzesc mâinile. Songs for stealing away, stealing a kiss. I'm Loggins, your DJ. A child arrived just the other day, came to the world in the usual way, but there were flames to catch, bills to pay. Plecăm. There was a way, and he was talking for a new it, and as he grew, he'd say, I'm gonna be like you, Dad. You know I'm gonna be like you. What? And the cats in the tree. It's an Eddie. Ready to play. Under Eddie. Ready to play. Okay. You know we'll have a good time then. Hit the squad. De ce nu începeam așa? Gata. Sunt gata. Oh my god, ce mască. Round 1. Fight! What the fuck? Mai perfect. Ceva cu mine la turetă? Da, bă, nu te mai balanța așa. Bă, frate, vezi că eu o să cad dacă te mai balancezi așa. Gata, am câștigat. Ce să mai zic? Gata, am câștigat, oameni buni. Ce să mai fie o rundă, frate? Nu, ce să mai fie o rundă? Da, mai e o rundă. Cred că mai e o rundă. Ok. Nu cred că stă bine. Mi-o dau așa că nu vine în ochi. Părul. What the fuck? Eu am votat-o pe aia, pe asta votăm. Ok, pe ce am votat eu, cred că să merge. Sau poate pe ce au votat ei, nu știu pe ce merge. Pe ce o să mergem, pe ce am votat eu, sau pe ce au votat ei. What? De ce o gaură aici? Nu vorbeam despre joc, oameni buni. Vorbeam despre masă. Aici e? Și aici e. What? Ok, țăpa!
Zăpadă, zăpadă. The host, the time of day. No, Aruna. Okay. Ce muzică! Pe ce-am votat eu. Nu este... Dacă mai ies, dacă mă rămân doar... Dacă ies și ăla cu... Eu sunt hostul, yes! Patru runde! This is a radio station for people like to party and Bill Bob. 40 de kiluri. And I'm gonna give you Jessica's recipe for a good party. Confianță. What you do, start burning some old furniture you don't have no use for, is just dirtying up your yard and put it on there. And the fire will last all night long and you'll get a better buzz instead of going out on the road. You got it all there together, man. You just start drinking and start rocking and have a ball. Ok, oameni. Cred că cam asta o să fie cu episodul pentru că mai sunt doar eu pe serverul ăsta de joc, deci pa, pa!